foarte simplu și foarte gustos. Biscuiți mărunțiți la blender și am folosit așa gen de biscuiți, cred că îi cunoașteți. Pentru mine sunt perfect ideali, aromați, dulci și formicioși. Deci 300 de grame de biscuiți și aici am 150 grame untopit și amestecăm. Formăm baza cheesecake-ului. Tava mea are 21 cm și nu vă străduiți să o faceți perfect, că nu se merită. 600 grame cremă de brânză, 250 ml frișcă lichidă de 35% grăsime, vanilie, zahăr, pudră după gust și mixăm. Și sufletelul meu îmi cere niște fulgi de cocos. Eu cred că va fi o combinație bună. Cât pun? Nu știu. Cam 100 de grame. Voi pune și un pic de gelatină să întărim crema. Mai întâi le pun să stea 2-3 minute în apă, după asta la cuptorul cu microunde le încălzesc pentru 10 secunde. Așa, am adăugat și gelatina, am mixat un pic și acum facem în felul următor. Și cu decorul absolut deloc nu mă complic. Deja crema s-a întărit un pic. Gelatina își face efectul. Și acum voi turna acesta. Gata, Gata tu, dragoste.